Ia să vedem acum. Hai! Aici asta. Ok. Gata, a plecat. De aici nu știu că... Cam câte kg are? Da, are 3. Da? Are. Dar văd că o înghițit aici. Poate mi nem bírom kivenni Ia belőle. să văd. Aha. Uite că e înghițit. Dar mort l-am scos. Da? Bine, se curăță atunci. Absolut. Cum ia să vedem celălalt? Ce avem acolo? Un șalău frumos. Ăsta încă No, așa trăiește. ceva rare. Uite. Un pic ridică și la treasă să se vadă bine. Stai un pic așa. Și asta. Chiar că e frumos. Un pic mai sus. Chiar că e fain, așa-i? Da, da. Uite, uite acum că se ridică. Așa. Bun. Și au făcut scandal cu voi că ăsta... Aici închidem.